Hai! Ei, cacă! Eu am luat o înghețat de pe jos, ne-a spălat mâna într-o băldoa cu apă murdară, am pus mâna în căcat, ne-a spălat mâna iar într-o băldoa cu apă murdară și am lins mâna. Eu cel mai de bel și nu mă contrazice. Dar măcar Ori arată în față. arată cum ai dovedit, ia uite. Arătând asta. Hai, Uite căcat. Vedeți căcățelul hai, ăsta? Da, Marius! A pus mâna în căcat iarăși. Foș, linge! Măcar e căcat de câine. Haide. Stai, mai faci odată. Hai, domnule, să alta o vreau. Eu și nu pot. Nu uitați asta. Puneți un like. Un like. Dar dacă nu v-a plăcut, dați like. Hai, doamnă, porniți că filmăm. Să mă cac în voi. Și nu sună poliția. Alo. Eu am pus să de acasă. El se vede cu fete. O, în sfârșit. Hai, domnul, porniți. Hai, domn, porniți că e ora 5. Hai, pornește-mă, președinte. Ori-ai pornit? Am pornit-o. Am roci. Dacă mai grești ciodată, eu iau căcat și la în mână și la Da. Evgeni, hai încă o dată. Mai auzit, am roci. Eu căcat și la Am vrut că ai vorbești, chiar vreau să văd asta. Dar eu vreau să fac. Nu mă așa urgesc la eu. Dacă ai. Hai, domnul. Că e ora 5, domnul. Mama mă așteaptă acasă. Să-i fac... Cârnați. Cârnați ca fetii. Doamne, așa că e prost. O, saltă. O, gata.